Salutare! Numele meu este Florin și astăzi o să vă învăț cum să dezactivați alarma pentru centură neconectată la Toyota Avensis. E posibil să funcționeze și pe alte modele Toyota. Ce trebuie să faceți? Prima dată puneți contactul, apoi se setează computerul de bord pe odometru, apoi luăm contactul, scoatem cheia, punem din nou contactul, după care menținem apăsat aproximativ 10 secunde pe butonul de resetare al kilometrajului, apoi, după 10 secunde, punem centura de siguranță, o conectăm, moment în care o să apară aici un mic meniu, B-on și B-off. Desigur, poziția off înseamnă că alarma este dezactivată. Luăm contactul, apoi, când se va porni mașina, alarma ar trebui să fie dezactivată. Dacă nu vă iese din prima, puteți încerca de mai multe ori până iese. Eventual, așteptați mai mult timp menținând butonul apăsat. Sper să vă fie de folos acest mic tutorial.